În mandatul actualului primar în Giurgiu, în 4 ani, doar 9 blocuri, cele roz din cartierul Policlinică, au fost anvelopate prin fonduri europene. Acum s-a deschis o nouă sesiune pentru reabilitarea blocurilor de locuințe, iar primarul le cere giurgiuvenilor interesați să depună rapid documentația, deși termenul de depunere este de 15 noiembrie 2016. De fapt, de anvelopare va beneficia primul venit, pentru că asociațiile care nu se grăbesc să depună actele vor rămâne cu blocurile nereabilitate. În mod normal, pentru o informare corectă, era necesară organizarea unor întâlniri cu toți administratorii de asociații din Giurgiu și nu întâlniri prin cartiere în fața blocului odată la 4 ani, unde nu se pot oferi toate datele exacte. Așadar, cei interesați trebuie să știe că pe 15 martie s-a deschis apelul de proiecte pentru creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe cu minim 2 niveluri, iar un proiect poate cuprinde cel mult 10 blocuri. Termenul de depunere a proiectelor este între 15 mai și 15 noiembrie, iar asociațiile de proprietari au un rol foarte important. Acestea trebuie să depună o serie de documente după cum urmează: o adresă în care se menționează intenția de a accesa fonduri europene pentru reabilitarea termică a blocului, hotărârea sau hotărârile de principiu ale adunării generale a asociației de proprietari, prin care se solicită finanțarea în cadrul programului operațional regional 2014-2020, hotărârea adunării generale a asociației de proprietari trebuie să cuprindă aprobarea intervențiilor sau măsurilor de creștere a eficienței energetice, tabelul din care se reiasă că 2/3 din numărul total de proprietari de apartamente sunt de acord cu anveloparea, numărul apartamentelor ai căror proprietari sunt de acord cu lucrările care presupun intervenții în interiorul apartamentelor, acordul a 100% din proprietarii apartamentelor sau spațiilor cu altă destinație decât locuință și apartamentelor cu destinație de locuință deținute de persoanele juridice, extras al cărții tehnice a imobilului, fișa tehnică a imobilului, procesul verbal de recepție la terminarea lucrărilor sau orice alt document justificativ din care se rezulte faptul că blocul a fost construit în perioada 1950-1990, tabelul centralizator al lucrărilor executate ulterior construcției blocurilor conform formularului tip și extras de carte funciară declarație pe proprie răspundere din partea fiecărui proprietar care să ateste că apartamentul are destinația de locuință sau este spațiu comercial sau spațiu cu altă destinație. Noutatea din această sesiune de proiecte o reprezintă faptul că persoanele care realizează venituri medii nete lunare pe membru sub câștigul salarial net pe economie pot beneficia de ajutoare de natură socială pentru reabilitarea termică a locuinței. Contribuția acestora nu poate fi însă mai mică de 3,5% din valoarea lucrărilor. Costurile din cadrul proiectului de reabilitare termică a blocurilor de locuințe sunt suportate în proporție de 60% de către Uniunea Europeană, 25% de către asociațiile de proprietari și 15% primărie.